Bun venit, mă bucur că suntem împreună, în mod special astăzi, deoarece vreau să vă prezint câteva produse noi. Primul produs pe care vreau să vi-l prezint, sunt convins că îl cunoașteți și l-ați folosit în diverse modalități, pentru că e vorba de citronela. Mie îmi place citronela, îmi place datorită aromei sare, puțin care seamănă cu lămâia, dar sigur întotdeauna există această confuzie între citronela și lămâiță. Citronela însă este cunoscută pentru proprietățile sale repelente. Poate fi aplicat pe piele sau poate fi pus acest ulei esențial în difuzor. Și poate că dumneavoastră aveți exact această experiență cu citronela, dar există și alte beneficii pe care le-am identificat pentru uleiul de citronela. Aș vrea să vi le prezint. De multe ori, de exemplu, avem probleme sau un disconfort al țesuturilor și am vrea să folosim un ulei esențial pentru a rezolva aceste probleme. Putem să folosim uleiul esențial de citronela pentru că el este cel care localizează beneficiile în locurile unde avem nevoie să ne rezolvăm problemele țesuturilor. Este un ulei care ajută la curățare și la clarificarea țesuturilor. Poate fi folosit în amestec cu coriandrul și cu arborele de tei pentru a fi folosit la nivel local, de exemplu, pe unghiile degetelor de la picioare, pe gambe. Pe de altă parte, este o combinație foarte reușită pe care acest ulei esențial o are împreună cu uleiurile lemnoase. Poate fi adăugat la șamponul pe care îl folosim pentru a îmbunătăți funcția de curățare a șamponului. Acest ulei esențial poate fi folosit și în difuzor. Aroma sa este una foarte puternică și de multe ori noi tindem să nu luăm în seamă beneficiile aromei. În acest caz, aroma sa poate fi folosită în scopuri foarte precise și anume de a stimula apetitul, pofta de mâncare. Știm că aroma acestui ulei esențial stimulează hipotalamusul care, la rândul său, controlează pofta de mâncare. De asemenea, citronela are un efect asupra sistemului neurologic, are un efect de calmare, de liniștire. În mod special, susținând această modulare normală a GABA. Respirăm aroma acestui ulei esențial și o să vedem care sunt efectele sale de relaxare și liniștire. Acum vreau să vă prezint sistemul digestiv. Sistemul digestiv are două funcții importante, pentru protecție și pentru digestie. Protecție, de ce? Pentru că 70% din răspunsul imunitar al corpului nostru se află în sistemul digestiv. În acest sens, vreau să vă prezint un produs extrem de important în această privință. Acesta este PB Assist. Spuneam că sistemul digestiv răspunde în mare parte de imunitatea organismului nostru.
Prin urmare, o floră intestinală benefică va fi în ajutorul imunității. Un alt produs care ajută sistemul digestiv este Terazyme. De ce? Pentru că promovează producția de enzime metabolice. Multe persoane vin la mine și caută diverse produse care să îi ajute să-și îmbunătățească sistemul digestiv. Terazyme împreună cu PB Assist sunt cele două produse care ajută sistemul digestiv, ajută la producția de enzime metabolice, ceea ce este un lucru care sporește starea noastră de sănătate. S-a estimat că peste 70% din persoane se confruntă cu diverse probleme digestive. În doTERRA avem o întreagă familie de produse care se ocupă de partea digestivă. Avem menta, care activează receptorii CB2. Avem de asemenea tulburările de motilitate intestinală, care sunt rezolvate prin intermediul uleiului esențial de mentă. Și de asemenea avem feniculul cu efect de relaxare a țesuturilor. Vreau să vă prezint acum uleiul esențial din semințe de țelină. Acesta poate fi folosit la nivel local, poate fi folosit pentru uz extern. Însă eu acum vreau să vă prezint istoricul beneficiilor semințelor de țelină. În primul rând, activitatea antioxidantă, apoi susține sănătatea cardiovasculară, un metabolism sănătos. Este un ulei esențial care susține un răspuns imunitar sănătos de asemenea. Să vedem cum putem să folosim aceste uleiuri esențiale pentru protocoalele cheie și anume pentru sistemul digestiv și sistemul urinar. Să vedem cum e răspunsul imunitar al organismului. În primul rând, cum spuneam, 70% din răspunsul imunitar al organismului se află în sistemul digestiv. Folosim semințele de țelină tocmai pentru a stimula această funcție de protecție a sistemului digestiv. Iată o altă modalitate de utilizare a uleiului esențial de țelină, 2-3 picături de ulei de țelină într-o capsulă utilizate dimineața și seara. Câteodată combinat cu lămâița sau cu oregano poate să aducă beneficii suplimentare pentru că produce această rezistență a organismului față de microorganisme. Dacă folosiți oregano, vă recomand să folosiți o cantitate extrem de mică, 2-3 picături, 2-3 picături din toate aceste uleiuri împreună. Și să folosiți aceste uleiuri în rutina dumneavoastră zilnică. Pentru că vă vor aduce beneficii. Tractul urinar.
Tractul urinar este compus din vezica urinară, uretere și rinichi. Dar tractul urinar prezintă aceeași susceptibilitate ca și sistemul digestiv. Și iată un exemplu. În sistemul urinar avem aceleași susceptibilități privind invazia microorganismelor. Prin urmare, putem să folosim uleiul esențial de țelină în combinație cu uleiul de ienupăr, care împreună pot susține funcția rinichilor și utilizat de câte ori este nevoie. În plus, pentru restul tractului urinar, putem să folosim scorțișoară în combinație cu uleiul esențial de țelină. Așa încât acordați mai mult timp studierii acestor uleiuri esențiale. Să discutăm despre un alt grup de uleiuri esențiale pe care sunt convins că le cunoașteți. Uleiurile de eucalipt. Le cunoașteți și probabil că aveți și experiențe bune legate de aceste uleiuri. Ele sunt minunate pentru a sprijini funcția respiratorie. În general, există doar trei astfel de uleiuri esențiale de eucalipt. Unul este Eucalyptus globulus, Eucalyptus radiata este altul și Eucalyptus citriodora. Aș vrea să fac câteva comparații între acestea trei, pentru că de multe ori constatați că ele ne aduc beneficii similare, chiar dacă uleiurile la bază sunt diferite. Să discutăm despre Eucalyptus globulus. Acesta este unic prin comparație cu celelalte două pentru că poate fi folosit și la nivel intern. Are un nivel ridicat de eucaliptol, poate fi folosit cu On Guard și cu Breeze. On Guard este important, dar și Breeze împreună cu Eucalyptus globulus. Eucalyptus radiata și Eucalyptus globulus au niște similarități și acestea sunt legate de nivelul de eucaliptol, însă Eucalyptus radiata are un nivel mai redus de eucaliptol. Așa încât rețineți că în amestecurile pe care le avem, noi avem numai Eucalyptus globulus. Acum, Eucalyptus citriodora este diferit și din punct de vedere chimic, nu numai, pentru că avem mai puțin eucaliptol, ci pentru că avem un nivel ridicat de citronelol, care la rândul său are niște beneficii deosebite. Lemon eucaliptus este similar cu citronela și există similarități între cele două. Poți să folosești citronela și poți să folosești și lemon eucaliptus. Toate aceste uleiuri esențiale însă au propriile proprietăți și beneficii. Să discutăm despre structura tegumentelor și despre felul în care sunt construite tegumentele noastre. Avem elastinul. Elastinul în matricea extracelulară exact asta face, adică conferă elasticitate. Apoi avem fibroblastul,
care este important pentru sintetizarea elastinului și tipului 1 de colagen. Iar noi am discutat despre uleiurile esențiale, florale și lemnoase, care pot să ajute la o bună structură tisulară. Așa încât puteți să folosiți lemn eucaliptus, puteți să folosiți uleiul esențial de cedru, de lemn de cedru și de asemenea de iasomie. O combinație de uleiuri esențiale, florale și lemnoase contribuie la acest efect de susținere și de curățare a țesuturilor. Pielea noastră este foarte susceptibilă la deteriorarea radicalilor liberi. De fapt, îmbătrânirea prematură a pielii noastre se datorează acestei deteriorări a radicalilor liberi. Prin urmare, uleiul de rodie poate să ne ajute. El are beneficii, este un ulei care calmează, relaxează, dar are valoare pentru piele în mod normal și prin combinația sa, amestecul său împreună cu iarău pom, coada șoricelului și rodie, o combinație care are capacități antioxidante. Cu cât protejăm mai mult pielea, cu atât pielea noastră va fi mai sănătoasă. Lemon eucaliptus, în general, aplicat pe piele, are un efect de relaxare, de calmare a pielii. De asemenea, utilizat aromatic, contribuie la îmbunătățirea stării noastre, la o stare de bine. Combinat cu mentă, cu un ulei esențial de mentă, iarăși are un efect benefic. Sper să vă bucurați de toate aceste uleiuri esențiale. Vă doresc o zi bună!